Eu cât mai încet de obiceiul meu, așa e obiceiul meu să fac altă, așa că să nu vă speriați dacă cumva boxele alea sar, e doar vina mea, o să un plămân destul de mare. Ok. Se poate să mi le vin un pic mai sus. E ok, da. Îmi e teamă să calc în această secundă, frumos fără seamă, ți-este ochiul verzui, fără seamă de albastră, mă tulbură luna, când flori de lavandă, în ceasuri începui. Mi-ai spus, dulce femeie, cu ochii vărateci, vin o să zbori peste sângele meu, să mă duci unde crezi. Trandafirii sălbatici în valea cu umbre visătoare mereu. Ți-i sortit să-ți fiu noapte, mi-e sortită lumină, doar cât picură luna peste valea cu flori în secunda muritoare din zori. Doar cât picură luna peste valea cu flori secunda uitoare din zori. Mi-ai spus, tristă femeie, umeri de lapte mi s-a dat mângâierea, să te pot mângâia, o să fim amintire, când în ceas se va pierde secunda aceasta uitoare și grea. Ți-i sortit să-ți fiu noapte, mi-e sortit lumină, doar cât picură luna peste valea cu flori în secunda muritoare din zori. Doar cât picură luna peste valea cu flori în secunda muritoare din zori. Mi-e teamă să calc în această secundă, frumos fără seamă ți-este ochiul verzui, fără seamă de albastră mă tulbură luna, în flori de lavandă, în ceasuri începui. O să vă cânt o melodie, haideți să veselim un pic atmosfera, a fost o seară frumoasă și, deși avem minori aici, sper să nu înțeleagă toate cuvintele care le cântăm noi, ele vor fi destul de bărbea spuse. Vine ziua femeie, așa cum v-am spus, și noi, bărbații, trebuie să scăpăm de un complex, complexul blondelor. Toți plecăm de la premisa că blondele ar fi așa, ar fi așa și ar fi așa. O să vă prezint o blondă care știu să se descurce în viață. Următoarea piesă se intitulează Suta de Parai. Am zărit odată pe stradă, învelită în miresme de tei. Era blondă înaltă și slabă prelungirea unor cercei. Avea haine de goase de fir, decupate împrejur de bunic. Și-aș putea liniștit să afirm că pe sub rochie n-avea nimic. Imediat am simțit că iau foc, că hormonii au luat-o din loc. Și-am pornit prin urmare cu veselă sperare să văd dacă am noroc, da-da, să văd dacă am noroc. I-am spus mai întâi bună seara, ca să vadă că nu sunt bolan. I-am picat delicat primăvara și avea un surâs diafan. Am poftit-o apoi pe la mine, la un vin și o cină în doi. Enigmatic a șoptit că vine și-a pornit-o la braț amândoi. Și-a urmat o noapte de vis, de vreo 4 ore am făcut bis. A fost o nebunie cu n-o să mai fie, a fost ceva de nedescris. Da, zău că a fost de nedescris. A venit mai apoi dimineața, cu miresme de tei florit. Matina am ieșit să fac piața fericit și complet aiurit.
M-am întors într-o fugă acasă, fericit să fac micul dejun, fără să visez că urmează o surpriză ca un taifun. Am crezut că sunt în rai, dar vai ce iluzie vai, căci matmoasela era trează și mi-a zis cu emfază, hai, scoate suta de parai, scoate suta de parai. Nici nu știu ce-a urmat după aceea, întrucât m-am blocat ca un prost. Mi-amintesc doar atât că femeia și-a luat banul și dus-o a fost. A rămas după ea doar parfumul și o gaură mare în buget. Însă viața-și continuă drumul și mi-am revenit încet, încet. Dar orgoliul meu a fost distrus, iar concluzia la tot ce v-am spus e că atunci când iei foc și hormonul iau din loc, să rămâi mereu cu steagul sus. E ca atunci când iei foc și hormonul iau din loc, să rămâi mereu cu steagul sus. Da, da, să rămâi mereu cu steagul sus. Nicu, unde e Nicu?